Rochia, o creație personalizată de un designer de top, strălucea sub lumini în camera mea, perfectă pentru petrecerea de ziua mea. E uimitoare! Îți mulțumesc mult! Nu aș putea fi mai fer, dar am văzut-o. O mică zgârietură aproape invizibilă lângă Tiv. Nu o iau! Există un defect. Vai de mine, dar domnișoară Jasmine, aproape că nu se observă. Na, nimeni nu o să-l observe măcar. Eu îl văd și nu tolerez imperfecțiunile. Vreau o rochie nouă, refăcută în întregime, dar petrecerea e în 2 zile. Voi plăti de 5 ori prețul inițial. Doar fă-o perfectă. Salut tuturor! Sunt Jasmine din Anglia. În regulă, știu la ce te gândești. Par un pic exagerată, dar stai puțin, ascultă-mă. Sunt o perfecționistă, m-am născut așa. Părinții mei sunt antreprenori de mare succes, cu bani, putere și toate beneficiile ce vin la pachet. Viitorul meu era complet trasat, totul în catifea și aur. Și sincer am învățat să accept asta. Perfecțiunea e stilul meu. Apoi e Evan, băiatul de aur al școlii și capitanul echipei de fotbal, înalt, incredibil de arătos și debordând de farmec natural. El e piesa finală a puzzle-ului meu perfect. L-am prins privindu-mă zilele trecute, ochii lui albaștri zăbovind o secundă prea mult. M-a observat, nu? Jasmine! Jasmine, trezește-te! M-am trezit la realitate când prietena mea, Lana, mi-a fluturat mâna prin fața feței. Știu la ce te gândești și nu-ți face griji, am un plan. Învârtim sticla? La petrecerea mea de ziua mea? În niciun caz! Ține-o discret, nu lăsa părinții să afle. Asta e șansa perfectă pentru tine să-l cucerești pe tipul ăla mișto. Plan perfect, nu-i așa? Înainte să pot protesta, a sunat clopoțelul. Atunci a intrat profesoara noastră cu un elev nou. Clasa, acesta este Simon. Să-l facem să se simtă binevenit. Simon a intrat dezvolt, de parcă era la el acasă. Bucle dezordonate, o geacă de piele aruncată pe un umăr. Fără să aștepte vreo prezentare, s-a prăbușit pe scaunul gol din spatele meu și a aruncat geaca pe birou și a sfărăit. Cine permite cuiva ca el să intre într-o clasă avansată? Dar am trecut peste asta, Simon era haosul, iar eu eram perfecțiunea. Când s-a terminat ora, m-am dus în față, gata să fac marele anunț. Hei, tuturor! Sunteți toți invitați la petrecerea mea de naștere mâine seară. Cod vestimentar, formal. Lana a ajutat la împărțirea invitațiilor, dar eu i-am înmânat personal lui Evan, cu un desen cu inimă roșie. Cât despre Simon, slavă Domnului că plecase deja. Nu fusese invitat, evident. Petrecerea a fost super tare. Părinții mei erau plecați pentru seară, lăsându-ne toată libertatea din lume. E timpul. Jocul sticlei, dragă, hai să facem asta. Un grup mic dintre noi s-a adunat în camera mea. Evan stătea în fața mea, privirile ni s-au întâlnit cu un zâmbet timid. Bun, iată înțelegerea. Dacă sticla cade pe tine, trebuie ori să săruți persoana spre care arată, ori să iei o provocare din cutia cu provocări. Să fie picant, oameni buni. Jocul a început, iar prietenii mei au aplaudat în timp ce sticla se învârtea pentru unul după altul. Apoi a venit rândul meu. Sticla s-a învârtit, iar toți s-au aplecat ținându-și respirația. Și apoi s-a oprit, indicând spre Evan. Încăperea a izbucnit în aplauze și urale. Acesta era momentul meu. Cred că voi alege să săru. Deodată ușa s-a deschis brusc și inima aproape că mi-a sărit din piept. Acolo era Simon, stând de parcă îi aparținea locul, neinvitat și complet nepăsător. Oh, Jasmine, iată-te! Se pare că invitația mea la petrecere s-a rătăcit. La mulți ani! S-a apropiat agale, mi-a văzut o pungă mică în mâini și a rânjit. Înăuntru era un tricou șifonat, cu perfecțiune, imprimat într-un font cu erori. Mi-a fiert sângele. Ce joc jucați? Vă supărați dacă mă alătur? Înainte să-l pot opri, s-a trântit direct în cerc. Pur și simplu ignorați-l! În regulă, înapoi la joc, Jasmine a învârtit sticla, iar ea a aterizat pe Evan. Lana a trebuit să-mi prindă mâna, ca să nu mi pierd complet cumpătul cu Simon. Așa că am învârtit din nou. Cel mai nou jucător începe. Simon a învârtit sticla și, bineînțeles, a căzut pe mine. Lana a împins repede cutia cu provocări spre Simon, dar el a făcut semn că nu o vrea. În schimb, s-a aplecat și m-a sărutat direct pe buze. Timpul a înghețat. Toți din încăpere priveau uluiți, inclusiv eu. Evan sări în picioare, cu fața un amestec de furie și neîncredere și ieși furtunos. Regulile sunt reguli. Oricum, eu am terminat aici. La mulți ani, Jasmine! A ieșit de parcă nu tocmai îmi stricase seara perfectă. Petrecerea s-a stins după aia și curând am rămas doar eu și Lana. Simon a distrus totul. A doua zi dimineață mă temeam să-l văd pe Evan la școală când Simon a oprit cu cea mai rablă mașină pe care o văzusem vreodată. Vrei o plimbare? Mi-am ajustat poșeta de firmă pentru efect maxim și l-am ignorat. Haide, serios.
Suntem practic cei mai buni prieteni acum. Adică ne-am sărutat. Era doar un joc. Mai bine cotcodăcesc ca o găină decât să mă urc în capcana aia mortală. Înainte să apuc să termin, o pată a trecut fulgerător pe lângă mine. Un motor a urlat și dintr-o dată, geanta mea dispăruse. Fusesem jefuit. Intră imediat! Nu am timp să mă gândesc. Noul meu iPhone, portofelul și bijuteriile, toate în geanta aia. Am sărit în mașina lui. Motorul huruia de parcă era pe ultima 100 de metri. Inima mea bătea în ritm cu viteza lui nebună. Uite-l, fă la stânga. O să-l prindem, cu siguranță. Am făcut manevre bruște, tăind curbele și zdruncinându-ne peste gropi, ca într-un film de acțiune prost. Mașina scârțâia atât de tare, credeam că se va dezmembra. Dar apoi, pur și simplu, hoțul a dispărut în ceață. Relaxează-te, sunt doar niște lucruri. Vei avea altele noi. Chestii! Astea costă mai mult decât rablaua asta pe care o conduci. Simon și-a dat ochii peste cap, dar nu a răspuns. În schimb, a continuat să conducă, străzile devenind tot mai înguste și necunoscute. Unde suntem acum, de fapt? O întrebare excelentă, domnișoara perfectă. Așteaptă, nu cumva te-ai rătăcit? Corecție! Suntem complet rătăciți. Doar scoateți telefonul și vezi harta! Nu folosesc telefon. Am clipit la el, șocată. A ridicat din numeri, de parcă nu era nimic. Pe cine aș putea suna? Fără telefon. Nu-i nicio problemă. Am gemut, afundându-mă adânc înapoi în scaun. Dimineața mea perfectă se transformase oficial într-un coșmar absolut. Fără telefon, fără hartă, fără drum spre casă, doar eu, Simon și în mijlocul pustietății. Părinții mei aveau să-și piardă complet mințile. Am condus fără țintă ore întregi până când mașina s-a oprit brusc, fără benzină. Putea ziua asta să fie și mai rea de atât? Am ieșit și m-am trezit într-un câmp vast și deschis, presărat cu turbine eoliene ce se întindeau la nesfârșit spre orizont. Scena părea desprinsă dintr-o carte poștală. Simon a ocolit mașina, cărând o plasă de cumpărături de parcă hrănea o armată. Bine că am făcut provizii mai devreme. Am stat pe capota mașinii, împărțind o pizza crocantă, în timp ce zumzetul turbinelor se amesteca cu briza serii. Apusul picta cerul în nuanțe de portocaliu și roz. Ești obsedat de perfecțiune, nu? Dar aici, nimic din toate astea nu contează cu adevărat. Am ezitat, am fost luat prin surprindere. Dar tu, ce părere ai? De ce nu-ți pasă de nimic? Nu e că nu-mi pasă mie. Am învățat să nu mă mai stresez cu lucrurile mărunte. Părinții mei au murit când aveam 8 ani. După asta, am trecut prin mai multe case de plasament până am obținut o bursă. Am clipit, surprins. O bursă? Așa am ajuns în clasa noastră avansată. Nu din cauza conexiunilor, ci din talent pur. Nu e de mirare că profesorul n-a zis nimic când a ațipit. Simon era un geniu. Pe măsură ce soarele cobora încet sub orizont, întunericul a înghițit întregul peisaj. Am decis să fac un foc de tabără. Am aranjat pețele într-o formă perfectă de tipi, ca în cărțile de supraviețuire, și am lovit 2 pietre. Au zburat scântei, dar nimic nu a luat foc. Oh, arăți ridicol de-a binelea. Dă-te puțin mai încolo. S-a aplecat, a rearanjat pețele și a scos o brichetă din buzunar. În doar câteva secunde, flăcările au prins viață. De ce nu ai zis că ai o brichetă? Nu ai întrebat. În plus, să te privesc cum te chinui. A fost amuzant. Privește-ți mâinile, sunt pline de noroi. Vezi, perfecțiunea nu te pregătește pentru lumea reală. Mă uitam în foc, cuvintele lui se așezau. Pentru prima dată simțeam că învățam ceva real. Un claxon puternic m-a scos din gânduri. O mașină de pe șosea trebuie să fi văzut fumul nostru. I-am oprit și le-am explicat rapid situația noastră. Besides, de Desgăgăr, Ulejoaie, v-am hai în misa, v-ați mi-a adus un telefon, dar zona asta e destul de izolată. Părinții tăi probabil nu ajung până dimineață. E un parc de rulate în apropiere, voi doi puteți nopta acolo. Era un sat mic cu rânduri de cabane. Când am ieșit afară, pantofii mei de firmă s-au scufundat în pământul gros și noroios. O femeie cu chip blând s-a apropiat, ștergându-și nonșalant mâinile de șorți. Haide, intră, draga mea, stai jos și odihnește-te. M-a dus la o baie scârțâitoare și mi-a dat o cămașă simplă de la o fată de-a locului. Nu e sofisticat, dar e confortabil, nu-i așa? M-am uitat la mine în oglindă, fără etichete de firmă, doar o rochie simplă de bumbac. Dar dintr-un motiv oarecare am zâmbit. Hei, o fată frumoasă poate face ca orice să arate bine, nu-i așa? Afară, Simon agățase un șir de lumini improvizate care învăluiau masa lungă într-o strălucire caldă. Femeia a adus un coș cu pâine proaspăt coaptă, iar aroma umplea aerul. În timp ce mâncam, copiii alergau, chicoteau și se jucau de parcă n-ar fi avut nicio grijă pe lume. Nu au prea multe, nu-i așa? Nu, dar au suficient să fie fericiți. M-am uitat la cerul înstelat. Pentru prima dată am simțit cum era viața în afara bulei mele. Simplă, neșlefuită, dar de o frumusețe incontestabilă. A doua zi dimineață m-am trezit și l-am văzut pe Simon cărând vechea lui mașină ruginită înapoi în sat. Dar înainte ca zâmbetul să mi se așeze pe față, Bentley-ul părinților mei a apărut, strălucind ca un far al judecății. Caleașca dumneavoastră regală a sosit. În clipa când tocurile mamei mele au atins pământul noroios, a scos un oftat destul de tare să trezească tot satul. Oh, Jasmine, cum ai putut să stai într-un loc ca ăsta? Ai vreo idee cât de îngrijorați am fost? Și ce porți?
Mamă, oprește-te, te rog. Privirea înghețată a lui tata s-a oprit asupra lui Simon, atât de ascuțită încât tăia sticla. Tu ai adus-o pe fiica mea aici, tehnic vorbind, ea s-a urcat în mașina mea. Eu am fost doar șoferul anului, nu-i așa? Ți se pare asta amuzant? Tu ai băgat-o în toată treaba asta. Nici vorbă. Jasmine e o luptătoare adevărată. A încercat să aprindă un foc, aproape a incendiat tot câmpul și chiar a purtat haine la mâna a doua, dar am văzut bucurie în ochii ei. Simon, te rog eu frumos. Jasmine, trebuie să intri în mașină acum. Abia am avut timp să-mi plec capul în semn de scuză țăranilor amabili înainte să intru în mașină. Prin fereastră l-am văzut pe Simon sprijinit lejer de mașina lui ponosită, zâmbind de parcă nu se temea de absolut nimic. Până data viitoare, Jasmine, nu uita! Viața e mai bună când nu te ții de hartă. În acel moment mi-am dorit să pot fi la fel de neînfricat ca el. În acea noapte am stat pe balconul meu privind la stele, dar ele nu străluceau la fel de puternic cum o făcuseră pe câmpurile deschise. Arăți asemenea lui Rapunzel în turnul ei. Simon! După aceea s-a cățărat peste balustradă ca un fel de broască. O parte din mine voia să-l îmbrățișeze, dar m-am abținut. Totul aici urlă la perfecțiune. Era de așteptat. Oricum, am venit să-mi iau la revedere. La revedere? Unde te duci? Oriunde, în afară de aici. Școala ta pretențioasă e cam sufocantă, nu-i așa? Jasmine, nu uita să te duci la culcare mai devreme, scumpo! Vocea ei a răsunat de pe hol. Când m-am întors, Simon stătea cocoțat pe balustradă. Stai, Simon, îți mulțumesc pentru tot. Mi-ai arătat că viața înseamnă mai mult decât reguli și perfecțiune. Mi-a dat o șuviță de păr de pe față, apoi a dispărut în noapte. Am simțit că inima mi-a stat în loc. Viața a mers mai departe, dar ceva se schimbase. Am început să merg la școală pe jos, nu cu mașina cu șofer. Și când am văzut o bătrână cu cumpărături, m-am oprit să o ajut, chiar dacă geanta i-a lăsat o pată mică pe rochie. La prânz nu mai stăteam cu gașca mea perfectă obișnuită. Lana și eu am început să stăm cu elevi care nu erau bogați sau la modă și s-a dovedit că ei aveau cele mai bune povești. Am râs mai mult decât în ultimii ani. Într-o după-amiază, Evan s-a apropiat de mine, arătând mai serios decât de obicei. Jasmine, ești absolut minunată. Cred că am fi un cuplu perfect. Chiar toată lumea o spune. Mulțumesc, Evan. Asta e drăguț, dar nu cred că ne mai potrivim. Când a insistat pentru un motiv, i-am atins ușor pantoful, lăsând o zgârietură. O, Doamne, sunt luaferi ediție limitată din piele italiană care costă mii! Vezi? El aparținea vechii mele, nu celei de acum. 3 luni mai târziu, stăteam cu Lana într-un colț însorit al bibliotecii, când deodată a scos un țipăr. Doamne, nu-mi vine să cred! Ia uite cine e! Ochii mei s-au oprit pe o față familiară. Simon, zâmbind sub titlul Tânărul explorator descoperă sate îndepărtate în Africa. Același zâmbet radiant, acum mai luminos și mai plin de viață ca niciodată. M-am simțit ca și cum ar fi fost un mesaj de la Simon care îmi spunea că e bine. Și iată-mă, sperând că într-o bună zi, drumurile noastre se vor mai întâlni. Mi-aș dori să putem întoarce timpul la vremurile acelea bune de demult. Oh, nu! Sunt complet terminat! Oh, Doamne Dumnezeule! Joy! Joy, ce ai mai done putut now? face acum? Oh, farfurile mele atât de prețioase! What a disaster! I didn't mean to! Scuze, tată! Sorry, nu poți Dad. să intri normal măcar o zi? Can't you make a normal entrance just one day? Și spunând, bună, tată, If you ever bună, see me mamă, gently ați opening avut the o zi door and going splendidă? all, Atunci ar fi chiar Hello, ciudat. Dad. Hello, Mom. Did you have a splendid day? Then that would be really weird. Wow! Salut! Hey there. Sunt Joy I'm Joy Kelsey. Kelsey, Am 15 15 ani, from Ohio. din Ohio. And I'm an only și sunt child in a singurul millionaire copil dintr-o family. familie de milionari. I was on Eram top în of the culmea world fericirii until până când s-a this întâmplat happened asta and și a dat turned everything everything peste upside cap. down. Dar mai întâi, But dă first, like hit și like and abonează-te subscribe la to MDA MDA și and I promit promise că I'll voi tell you spune exactly exact what ce s-a happened. întâmplat. My parents are like the cei mai bogați richest antreprenori entrepreneurs din in America. Crede-mă. Trust me. We're Doar just că more suntem mai low-key than discreți Elon decât Musk. You see, My family's familia mea a always been fost all mereu doar classy and elegantă și noble-like. nobilă. Until I come in. Eu. Instead În of loc să selling to ascult Dad's vinilurile scumpe de muzică clasică ale lui tata, eu sunt mai mult pe stilul hip-hop. I spent Am most trecut of my time majoritatea busting timpului moves dansând to pe sick ritmuri beats, tari, skateboarding, and și causing provocând chaos in haos our în huge conacul nostru mansion, imens, making făcându-i the pe butler and majordom maid și sweat menajeră să buckets. transpire din But greu. hey, Dar isn't hei, that the privilege nu of e being the ăsta only privilegiul child? de a fi I singurul was treated copil? like Eram royalty. tratat ca un rege. Then, out Apoi, of the dintr-o blue, dată, a venit this day ziua came. asta. Dad, Tati, I've am cleaned curățat those ancient Greek farfurile cu pattern model plates. grecesc antic. Where would you Unde like ai to vrea să le display them? expui? Oh, thank mulțumesc. you. Fantastic. Nu am avut haven't timp had the nici time to măcar even să le touch them. ating. Am fost I've atât been de so ocupat. busy. Și tu știai că erau modele grecești? Of course. Sigur.
M-am documentat mult despre amenajări ca să am mai multe de vorbit cu tine. Oh, Violet, ești o fetiță atât de bună, dragă. Ar trebui să o auzi cântând la pian. E la fel de bună ca artiștii de clasă mondială. Părinții mei erau înnebuniți după Violet. A devenit parte din familie atât de repede, iar gândul că nu mai eram singurul copil de aur mă speria. Nu înțeleg de ce ai vrea să o adopți. Joy, she's had printr-o perioadă dificilă. Trebuie să-i arătăm dragoste ca să compensăm. Vremuri grele? Ce vremuri grele? Și de ce trebuie să compensăm? De ce nu familia Brahms, cea de vis-a-vis? Nici măcar nu a copii deloc. Joy, nu mai fi obraznică. Nu mai ești un copil mic. Tu-i biscuiți ăștia Violetei și fă cunoștință cu ea. Nu că aș fi rea sau aș avea ceva împotriva Violetei, dar vezi tu, de când ai intrat în viața mea, totul e dat peste cap. Trecând pe lângă camera părinților mei, am observat ușa întredeschisă, iar Violeta era înăuntru. Violeta, ce cauți tu aici? Joy, Eu tocmai mă uitam, ce-i asta? Încerci să-i cumpri jewelry? Nu, Don't lie! Nu minți! The evidence Dovada is e right chiar here! aici! What's happening here? Oh, my sapphire earrings! Încerca She să was mi-l trying to fure steal chiar them from din the drawer! sertar! What? Nu! Am rugat pe Violet să le găsească. Aveam nevoie de ele pentru mâine și nu le găseam în sertarul dezordonat. Mulțumesc, Violet! And Joy, I think you owe her an apology for your terrible behavior. Oribil. E doar o neînțelegere, mama. Ea nu avea de unde să știe. Joy, Scuzele tale sunt acceptate. Nu mi-am cerut scuze. Bucurie! De ce ar avea mama mea atâta încredere într-o străină și atât de ușor? Încă mai simt că e ceva ciudat la Violet. Și e clar că ascunde ceva. Things got even worse when Violet started coming to school. Check out the new girl. She's so pretty. Și e sora adoptivă a lui Joy Kelsey? Wow, talk about ce night and diferență! E atât de grațioasă și elegantă. Violet nu doar impresiona colegii, ea excela la fiecare materie, practic conquering the top top loc spot în in școală. school. Ea era ca centrul universului. Totul se învârtea în jurul ei. Unii chiar glumeau că părinții mei și-au găsit copilul biologic pierdut de mult. Chiar și Nick, cel mai bun prieten al meu la bine și la rău, nu a putut rezista farmecului lui Violet. Hei, Nick, ești așa de tare cu skateboardul ăla. Flipul ăla aerian a fost epic. Oh, Nu-i mare lucru. Pot să fac trucuri și mai dificile. E chiar uimitor. Poate mai putea învăța și pe mine cândva? Sigur, sure. You could ask JK too. She's a skateboard pro. profesionistă a skateboardului. Și atâta cum de parcă ea și Nick ar fi fost prieteni de o viață. M-a scos din sărit. Nu voiam să mai văd pe Violet nicio secundă. Într-o noapte, zgomote ciudate din pod m-au trezit din somn. M-am furișat să verific exact la timp ca să o prind pe Violet coborând. Mi-am învățat lecția de data asta. Nu o las să scape așa ușor de data asta. Asta e schița, planul conacului nostru. De ce ar avea nevoie de așa ceva? Și de ce se furișează pe aici noaptea? La naiba! Vine chiar în place! Am stat acolo, abia respirând, încercând să simți inima să nu o ia la goană. M-am liniștit doar când pașii ei s-au stins. Tell me I'm not the only one who thinks there's something off about Violet. Violet? I don't know. She's Nu pretty, știu, e friendly, drăguță, and prietenoasă fun. și amuzantă. Yeah, right. Come on, JK. You sulking. Like anyone cares how I feel. I thought I was enough for my parents, Sunt but guess suficient not. pentru părinții mei. Listen, se JK, pare că maybe ascultă, your JK, parents just want poate you to părinții spend tăi vor more doar time să with petreci them mai mult timp cu instead of ei, în loc să te dai cu skateboarding and skateboardul și să dansezi. That's one Asta e thing, una, but I dar nu can't pot avea trust încredere her. în ea. Cheer up! Înveselește-te! Mâine e cheful tău de ziua ta! Pregătește-te pentru niște surprize tari! De când ai zis că Violeta e frumoasă, ești neinvitat. Nu e adevărat. Didn't Nu I ți-am tell spus you eu? you're always Tu the ești mereu cea mai prettiest? frumoasă. Ok, trebuie să recunosc, în ultima vreme mă simt ciudat lângă Nick. Chiar acum, Doamne, e ca și cum electricitatea mă străbate. Poate sunt doar hormoni adolescenți. N-am luat niciodată în considerare să le împărtășesc interesele. Cum face Violet? Cine e ea de fapt? O parte din mine vrea să aibă încredere în Violet, dar cealaltă parte nu poate trece peste comportamentul ei ciudat.
Finally, my birthday bash marea petrecere de ziua mea. După ce am salutat câțiva invitați cu părinții mei și mi-am primit prietenii la Panas, am observat-o pe Violeta furișându-se în grădina din spate cu niște figuri dubioase. Ce se întâmplă acolo? Niște dudes o înconjurau pe Violeta, dar de ce era ea atât de calmă? Am nevoie de dovezi ca să o demasc. Zamănăm planul de spălgere. Acum nu e momentul potrivit. Începe să mă bănuiască. Not Nu now. acum? Then when? Atunci când? I've noticed you acting weird lately, Violet. You got some other agenda. Damn it! La naiba, știam eu! Violet's a con artist. She's after my family's money! Mele. Suddenly, a cârpă albă mi-acoperă nasul și gura. I struggled with all my might, toată but soon puterea, felt weak and dar curând m-am everything went simțit dark. slab și totul Where s-a am I? întunecat. My Unde head's sunt? killing me. Mă doare capul îngrozitor. I blink hard, Clipesc trying to puternic, focus. încercând să mă I realize concentrez I'm in și a realizez damp, că sunt empty într-un container container. umed și gol. Violet's standing Violeta there. stă acolo, Those same cu bugs aceeași from the bătăuși garden din by her grădină lângă side. ea. Ia te uite, ia te uite. Ghici cine s-a trezit acum? Micuțul șoricel curajos care încearcă să ne toarne pe toți. Violet, Violeta, what is ce this? se întâmplă You aici? deceived my Tu i-ai whole înșelat family? toată familia? But Violet Dar just Violeta gave me doar this mi-a cold aruncat o look. privire rece. She's in E cahoots with încârtășie these cu goons. golanii ăștia. Acum ambele fete Kelsey We'll sunt aici. double the Vom dubla ransom. răscumpărarea. 100 de milioane de dolari in 2 days. What should you do trebui să first? facem mai întâi cu 100 de milioane, băieți. $100 million? Don't get Nu greedy. fi lacom. I stuck to the plan and didn't take a cent. Naiv, Fetiță naivă. N-ai auzit niciodată că lăcomia nu are limite. Damn it! La naiba. How dare you double-cross me? Pentru că nu ești nimic. Când erai fără adăpost, te-am luat la noi și ți-am dat bani să trăiești. Acum că ai părinți milionari și vrei să ne abandonezi? Ingratule! Hei, ce-ți închipui că faci obraz? Oprește! Violet! Violeta! Did she Chiar a just luat take o a hit from lovitură me? pentru mine. The ropes are just Rânghiile loosely sunt tied. legate Pull prea hard. lejer. Run Trage now. tare. Violet started Fugi fighting acum. back, Violeta clearing a a path început for să me. se lupte, făcând un Wow. loc. Wow! Who is Cine this? e asta? She's E o like a persoană completely different complet person. diferită. I was about to Eram flee, gata but să fug, what dar about ce mai fac Violet? cu Violeta? She may be E a și eu criminal, criminală, but she ea m-a saved salvat me. pe mine. Fără să Without stau pe hesitation, gânduri, I am throw a aruncat o brick at the cărămidă în thug, bătăuș, grab am Violet's apucat-o de hand, mână and pe we run. Violeta și am fugit. Why didn't De you ce run n-ai fugit first? tu primul? Shut Taci up, din just gură, run. doar fugi. There Uite, they are. sunt acolo, We're saved. suntem salvați. Nick Nick tore the dărâmase whole tot mansion conacul apart și and then apoi a called the chemat cops imediat immediately. poliția. They Mi-au tracked urmărit my phone to telefonul ca find să ne us. găsească. Thank Slavă God. Domnului. You're Sunteți both safe. amândoi bine. Violet spilled Violeta a everything. povestit totul. She was A forced fost to join the forțată thugs să and se con alăture people unor for money. golani și să escrocheze I'm oameni sorry, pentru Mom. bani. Dad. Îmi pare rău, mama, Sorry, tată. Joy. Îmi pare rău, When Joy. Joy found Când out, Joy they a planned a aflat, fake au plănuit kidnapping o for răpire ransom, falsă pentru promising to răscumpărare, leave me alone promițând să mă afterward. lase în pace după aceea. Those Nenorociții ăia. It was Am wrong. greșit. Eram We supărați were pe mad at Violet, Violet, desigur, sure, but dar families familia about înseamnă forgiveness iertare and și să making îndrept things right. lucrurile. Thanks to Datorită working with the colaborării cu cops and a poliția good și unui lawyer, avocat bun, Violet avoided Violeta a arrest. evitat arestul. Now Acum we're closer suntem than mai ever. apropiate ca niciodată. Wow, this is more E fun mai than I distractiv thought. decât credeam. Not Nu-i bad. rău. You're Încep starting să to te feel simți like ca a o real soră sister. adevărată. Hey, ladies! Hey, fetelor! Hey, Nick, Hei, catch! Nick, prinde! Ouch! Uf, nu o lua în Ignore serios, Violet. Violet. She's just joking. Doar glumește. Really? Serios? Did you joke about you having a crush on me? Pentru mine? What the? Ce naiba? What did you tell Nick? Violeta, așteaptă-mă puțin!